pot să spun acum este că videoclipul cu 200 de abonați o să vină după videoclipul cu puștenii. Toți fanii lui Denis se vor gândi unde s-a dus Denis și nimeni nu o să știe cert. Dar o chestie este cert, n-a mai postat de 2 luni. Bine ați venit la un nou vlog după 2 luni. Wow, mi s-a și schimbat vocea. Deci, cum vedeți, Denisul dumneavoastră nu a fost leneș. Am cosit. No, acum am folosit și pe Tractoration, dacă vă întrebați. Cum vedeți, cu cositul, numai că mai mult am folosit trimmer, adică l-am luat la mână. Da, nu am mai cosit cu coasa, că nu mai știu cum să cosesc. Ce să spun, nu prea deștept. Bun, avem aici Tractorescu cu echipamentul de filmat profesionist. Deci, pentru cei care se întreabă, ce s-a întâmplat cu Denis cu tine? Sunt clasa 8-a, dar național. De aceea nu prea ați mai văzut multe vloguri. Acum, pentru cei care sunteți clasa 8-a în momentul de față, vă urez baftă, sper să ne pice ceva ușor și mai bine. Acum, episodul de 200 de abonați. Vă mulțumesc, nu vreau că o să ajung la 200 de abonați. A fost creat, dar FBI mi l-a furat și acum e neps din fire. Scurt, nici nu știți de ce îl postez, dar vă spun că după națională o să fiu la și activ și sper să fac 500 de abonați. Ăsta o să fie golul. O să vă mai mulțumesc la 300, la 400, mai că 500 vreau vara asta să fac. Și o să încerc să fiu cât mai pe scurt. Sper că nu mi-am pierdut audiența, că algoritmul nu mă mai urăște, pentru că știu că din cauza că am mai postat nu prea o să mai fie împinse videoclipurile mele, numai că Doamne ajută să fie totul bine. Acum, ce să mai spun? Nu o să mai spun nimic, da? Și o să închei videoclipul cu o încheiere frumoasă. Eu am fost Denis, dați like, share și abonați-vă pentru că toate sunt gratis și mă ajută foarte mult. Și eu am fost Denis, țineți minte și noi ne vedem data viitoare. Bye bye!